O poezie în care totul e făcut din plumb. Și florile, și sicriele, și coroanele, și până la urmă și iubirea și aripile. Doar 8 versuri, 2 strofe și o lume care se închide ca un capac de sicriu. Cum reușește Bacovia să transforme un singur cuvânt într-o stare de sufocare totală? Azi disecăm particularitățile poeziei, plumb, structurat ca eseu de Bach, în sub 10 minute. Hai să începem. Simbolismul este un curent literar născut în a doua jumătate a secolului al XIX-lea în Franța, ca reacție împotriva romantismului și a impersonalității parnasiene. La noi, curentul îi numără printre reprezentanți pe Dimitrie Anghel, Ștefan Petică și, mai presus de toți, pe George Bacovia. Poezia Plumb are caracter programatic și deschide volumul cu același titlu. A apărut în 1916, în plină perioadă interbelică. În doar 8 versuri, ea concentrează esența liricii bacoviene. Dintre trăsăturile simboliste, în text se impun de la prima lectură 5: sugestia, muzicalitatea, sinestezia, corespondențele și cromatica difuză. Un prim argument pentru apartenența la simbolism este sugestia. Simboliștii o folosesc pentru a reda vagul, imprecizia și obscurul. Poetul nu numește direct conceptul, ci îl înduce prin elemente din câmpul lui semantic. Moartea, de pildă, nu este rostită niciodată, dar este prezentă peste tot prin cavou, funerar, veșmânt și alte sicriele. Cititorul este lăsat să contureze singur starea, exact cum cerea Mallarmé. A numi un obiect înseamnă a suprima 2/3 din frumusețea sa. Tocmai spațiul lăsat interpretării face din plumb o poezie a stărilor difuze, nu a afirmațiilor. Aceeași imprecizie se simte în decorul urban, redus la parc și cimitir, și în cromatica stinsă, în care violetul și galbenul sugerează degradarea, putrefacția și febra existențială. Al doilea argument este muzicalitatea, ridicată de Bacovia la rang de obsesie. Ea se naște din imagini auditive, din asonanțe, aliterații și repetiții. Aliterația consoanei să din singur, stam, cran, scârțâiau și sicriele prelungește sonor senzația de solitudine, iar aglomerarea consoanelor dure, bei, pe, poca, creează o sonoritate apăsătoare, aproape lugubră. Sintagma stam singur, reluată în ambele strofe, funcționează ca un refren care adâncește izolarea. La acestea se adaugă paralelismul sintactic. Aceeași structură revine aproape identic, cu efect de simetrie în versurile dormeau adânc sicriele de plumb și dormea întors amorul meu de plumb. Apar deseori și instrumente muzicale, care evidențiază aspectul muzical al operelor și transformă poemul într-o partitură a stărilor sufletești. Forma însă și a poeziei imită monotonia pe care o descrie. Tema poeziei este moartea, dublată de condiția poetului izolat într-o societate artificială lipsită de aspirații. Bacovia este un poet monocord, iar moartea revine obsesiv în întreaga sa lirică. În jurul ei gravitează teme secundare, singurătatea, splinul și neputința omului superior de a comunica cu o lume care nu îl înțelege. O primă imagine poetică relevantă este prima strofă care fixează cadrul exterior. Aici se adună elemente dintr-un câmp semantic funerar, flori de plumb, funerar, veșmânt, coroanele. Vremea intră în comuniune cu starea sufletească, sugerând o corespondență între universul exterior și cel interior. Punctele de suspensie spun, prin tăcere, că în fața morții cuvintele își pierd puterea, iar atmosfera devine una de singurătate și neputință, în care tăcerea este mai elocventă decât rostirea. Metafora flor de plumb izbește prin contrast. Ceea ce ar trebui să fie frumos și fragil devine greu, rigid, mort. Decorul artificial și cromatica atipică accentuează senzația de spațiu închis, din care nu există ieșire. Strofa funcționează ca un prag de intrare în universul liric bacovian, unde natura, simbolurile funerare și starea de spirit se contopesc într-o viziune a depresiei și a singurătății. A doua imagine poetică mută accentul spre interioritate și debutează sub semnul tragicului existențial provocat de dispariția afectivității. De data aceasta, nici iubirea nu mai poate salva dormea întors amorul meu de plumb. Adverbul întors
este cheia misterului, fiindcă suportă mai multe lecturi. Cu capul în jos sugerează absența oricărei speranțe, lipsa unui Mesia salvator. Cu spatele spre lume înseamnă izolare și neînțelegere, geniul inaccesibil omului comun. Cu fața spre apus trimite la moarte și la imposibilitatea mântuirii. Eul liric își privește propriul sentiment ca un spectator detașat de sine. Apare o ultimă încercare de salvare, dar iluzorie, marcată de o cezură, și am început să-l strig. Verbele la perfect compus, am început, și conjunctivul, să strig, surprind tocmai momentul în care disperarea este conștientizată. Sinestezia, aripile de plumb, presupune un zbor în jos, adică prăbușirea, căderea grea spre moarte. Elementele naturii produc frigul existențial, aduc aminte de efectele morții prin imaginile era frig și iată era vânt. Din toate reiese că la Bacovia, Thanatos și Eros se împletesc. Iubirea rămâne mereu contaminată de moarte. Un prim element de structură și compoziție este titlul. Plumb este un substantiv care numește un metal greu, dens, rece și toxic. Fonetic, vocala închisă. U este prinsă între grupurile de consoane betpeleri și AHMB, iar această închidere sugerează greutatea, izolarea și lipsa de perspectivă. Culoarea gri a plumbului evocă monotonia, cenușiul existențial și starea de spleen. Așezat singur, izolat deasupra textului, titlul concentrează întreaga simbolistică a poeziei și devine o cheie de interpretare. Anunță, încă din primul contact, tema morții și sufocarea interioară. Reluat obsesiv, de 6 ori în cele 8 versuri, cuvântul amplifică sentimentul de neputință. Astfel, plumbul nu mai este doar un metal, ci devine simbolul central al unei existențe încremenite, din care lipsește orice posibilitate de transcendență. Al doilea element de compoziție îl constituie figurile de stil, în special epitetul metaforic de plumb, asociat pe rând cu mai multe elemente. Florile, care ar trebui să inspire viață și gingășie, devin grele și tragice. Sicriele de plumb sugerează o moarte continuă. Coroanele, semn de omagiu, sunt și ele rigide, golite de emoția pe care o poartă de obicei. Iubirea, care ar trebui să însemne jertfă, sacrificiu și mântuire, este tot de plumb, deci tragică. Iar aripile de plumb, simbol al speranței și al înălțării, fac zborul imposibil prin greutatea lor. Lirismul este unul subiectiv, marcat de verbele la persoana întâi stam și am început, care transformă întreaga poezie într-o confesiune a universului interior. În concluzie, Plumb de George Bacovia este o poezie reprezentativă pentru simbolism și pentru întreaga lirică bacoviană. Prin sugestie, prin muzicalitate, prin sinestezie și prin obsesia unui singur cuvânt, ea transformă moartea, singurătatea și splinul existențial într-o viziune unitară și sufocantă, în care până și iubirea și speranța cad grele sub greutatea plumbului. Asta a fost comentariul poeziei Plumb de George Bacovia. Dacă te-a ajutat, lasă un like și abonează-te ca să nu pierzi următoarele analize pentru BAC. Apasă și pe clopoțel ca să primești notificare când urc un video nou și spune-mi în comentarii ce operă vrei să analizăm data viitoare. Ne vedem în următorul video.